Nu-mi vine încă să cred ce mi-ați făcut. Ce hal ați putut să-mi împletiți viața de nu mai despletește nimeni. M-am uitat la voi ca la zei, mă. Ca la zei. N-am prea multe de zis. Nu vă urăsc, însă nici nu pot să vă iert. Mi-e groază de ce sunteți în stare. Și când mă gândesc că v-am lăsat în puterniciri să acționați în numele meu, să vindeți, să cumpărați, să înființați societăți, să le desființați, mă îngrozesc ce mă așteaptă. O să... Nu vă vreau rău, dar o să mă feresc de voi cât de bine pot. Mi-ați sfărâmat inima. Mi-ați frânt inima. Nici... Casa mea o să fie tot timpul acolo unde nu sunteți voi. Și dacă nu există un loc din ăsta, atunci mai bine nu sunt.